Salutare, prieteni! Toți îl numesc regele savanei, dar majoritatea n-au nicio idee de ce. Un leu nu conduce prin mituri, conduce prin forță, prin alianțe, prin teritorii câștigate și teritorii pierdute. Astăzi intrăm în lumea leului, dar nu așa cum o arată documentarele clasice, ci așa cum este cu adevărat. Să-i dăm bătaie! Leul este numit regele savanei de mii de ani, dar acest titlu n-a fost oferit de natură, ci de oameni, popoare care de-a lungul istoriei au văzut în el ceva ce n-au regăsit la niciun alt prădător: autoritate, ordine, disciplină, dominație pură. În Egiptul antic, faraonii foloseau figura leului pentru a simboliza puterea absolută. Pe tronul lor, brațele laterale erau sculptate sub forma unor lei în poziție de atac. Un mesaj clar: cine stă pe acest scaun domină, așa cum domină leul pământul. În Mesopotamia, leul apărea pe porțile marilor orașe ca simbol de protecție supremă. Asirienii îl respectau, dar îl și temeau. Ei știau un adevăr simplu: un singur mascul matur poate modifica comportamentul tuturor animalelor dintr-o regiune întreagă. Dar ceea ce impresionează cu adevărat nu este mitologia, ci prezența fizică a leului. Un mascul adult poate atinge 250 de kilograme, o masă musculară densă, compactă, construită pentru confruntări directe. Spre deosebire de celelalte feline mari, leul nu evită lupta, leul o îmbrățișează. Coama masculului este singurul element din natură care spune clar, vizibil, de la distanță: eu sunt cel care domină aici. Nu e doar estetică, este armură, este scut. A evoluat pentru a proteja gâtul și zona carotidelor în lupte. Un mecanism natural pe care nici tigrul, nici leopardul, nici jaguarul nu îl au. Și apoi vine răgetul, una dintre cele mai puternice unde sonore produse de un mamifer terestru. Se aude până la 8 km. Motivul? Pentru a anunța teritoriul, pentru a intimida rivali și pentru a ține hienele la distanță. Un singur răget făcut noaptea poate schimba complet comportamentul unui grup de erbivore pe un areal întreg. Asta nu e magie, e biologie pură. Răgetul leului este înregistrat în conștiința fiecărui animal din savană. Este un semnal de avertizare universal. În Africa de Est, în rezervații precum Masai Mara și Serengeti, sunt documentate momente în care două grupuri de lei se apropie unul de altul în teritorii disputate. Uneori nu se ating deloc. O simplă confruntare vocală, răget după răget, poate decide cine se retrage. Asta înseamnă putere. Și totuși, titlul de rege nu vine doar din forță, vine din ordine. Leul menține savana într-un echilibru natural. Prezența lui determină rutele de migrație, zonele de pășunat și comportamentul altor prădători. În lipsa lui, haosul se extinde. Aceste elemente, simbolul antic, puterea fizică, autoritatea naturală, impactul asupra ecosistemului, sunt motivul pentru care de mii de ani oamenii și animalele îl percep la fel: rege. Dar ceea ce urmează este chiar mai impresionant, pentru că niciun rege nu conduce singur, iar leul are o strategie care nu apare la nicio altă felină: coalițiile, frățiile, adevărata forță de cucerire a savanei. În lumea felinelor, fiecare individ trăiește pentru sine. Tigrii sunt solitari, leoparzii sunt solitari, jaguarii sunt solitari.
dar la leu regulile se schimbă complet. Aici, masculii formează coaliții, alianțe de sânge sau de circumstanță, create pentru un singur scop: puterea asupra unui teritoriu și controlul asupra unei mândrii. Este una dintre cele mai neobișnuite strategii din întreaga lume animală. De ce apar coalițiile? Pentru că un singur mascul, oricât de puternic ar fi, nu poate apăra un teritoriu de kilometri întregi, dar 2, 3 sau 4 masculi pot. Ochii lor acoperă 4 direcții, răgetele lor se multiplică, forța lor devine imposibil de contestat. O coaliție bine sudată poate controla un pride ani întregi, iar în Africa ani înseamnă supraviețuire. Cea mai faimoasă coaliție de lei s-a format în 2006 în Sabi Sands, Africa de Sud. 6 masculi masivi, crescuți împreună, cu agresivitate rar întâlnită în natură. Numele lor? Mapogo. Acești 6 lei au preluat în doar câteva luni o zonă imensă, au detronat coaliții întregi, au ucis mânci de val și au răsturnat structura socială a regiunii. În mai puțin de 2 ani, Mapogo au eliminat mai multe pride-uri decât orice alt grup documentat. Biologii încă analizează astăzi acest fenomen. Mapogo sunt un exemplu extrem, dar unic. Câteva zeci de kilometri mai la est, o altă coaliție a devenit legendară, Majingilane. Nu era la fel de violenți ca Mapogo, dar aveau altceva: disciplină și cooperare impecabilă. Au cucerit teritorii prin sincronizare perfectă, un atac la vest, o ambuscadă la nord, o apărare la sud. Fiecare mascul știa exact ce are de făcut. În India, în Gir Forest, leii asiatici formează coaliții impresionante, uneori chiar între indivizi fără legături de sânge. Teritoriile sunt mai mici, presiunea rivalilor este constantă, iar succesul depinde aproape exclusiv de cooperare. Este documentată o coaliție de 2 frați, Banu și Amar, care au controlat ani la rând o vale întreagă. Niciun mascul solitar nu s-a putut apropia de zona lor, nu pentru că erau cei mai mari, ci pentru că acționau ca un singur animal. Cum se formează coalițiile? Există 2 tipuri. Coaliții de frați, cele mai stabile, crescuți împreună, cunosc mirosurile, comportamentele și ritmul celuilalt. În natură, încrederea este rară, între frați este absolută. Și coalițiile de străini, formate din masculi solitari care se unesc pentru a prelua controlul. Sunt mai fragile, dar uneori devin extrem de eficiente, mai ales când liderul este puternic și inteligent. O coaliție bine sudată poate controla zeci de kilometri pătrați, mai multe pride-uri, zone de apă, teritorii cu migrații sezoniere a prăzii. Asta înseamnă perichere, hrană, urmași, dominație. Un mascul solitar poate fi puternic, dar o coaliție este invincibilă. O coaliție nu înseamnă doar frăție, înseamnă și responsabilitate. Dacă unul cade, întregul sistem se poate prăbuși, iar în natură luptele sunt inevitabile. În capitolul următor vei vedea lumea leului după apus, unde tot ce ai auzit până acum își schimbă regulile. Când soarele coboară și lumina dispare, savana nu devine liniștită, devine periculoasă, mai ales pentru că leii își schimbă complet comportamentul. Ziua sunt vizibili, dominanți, ușor de observat, dar noaptea devine altceva. Ochii leilor sunt construiți pentru vânătoare nocturnă. În spatele retinei au o structură reflectorizantă numită tapetum lucidum, care amplifică lumina slabă. Pe scurt, ceea ce pentru noi este întuneric complet, pentru ei este claritate.
Aproximativ 80% din vânătoarea lor eficientă are loc noaptea. Nu din întâmplare noaptea, prada nu îi vede, nu le simte pașii, nu le detectează mișcările, iar atunci când se apropie în tăcere totală. Noaptea leii comunică altfel, folosesc vibrații joase, sunete abia perceptibile pentru urechea umană. Aceste semnale transmit poziție, direcție, distanță, momentul atacului. Pentru zebre, antilope sau hiene, aceste sunete sunt aproape imperceptibile, dar pentru leii din aceeași familie sunt instrucțiuni clare. Noaptea, leoaicele sunt adevărate specialiste ale ambuscadelor. Atacă în semicerc, în tăcere, folosind întunericul ca pe o armă. Un exemplu real, filmat în Masai Mara, 3 leoaice s-au strecurat prin iarbă udă în timp ce un grup de gnu traversa o zonă de apă. O leoaică a blocat direcția de fugă, alta a venit din lateral, a treia, invizibilă în camera termică, a atacat din spate. Totul a durat 5 secunde, iar în aceste 5 secunde gnu nu a văzut absolut nimic. Leii nu sunt singurii care devin activi după apus. Hienele se multiplică în umbră, leopardul se strecoară în tăcere, elefanții devin nervoși, bivolii își schimbă comportamentul. Pentru leu, noaptea este o oportunitate, dar și un risc. Un caz celebru documentat arată un leu tânăr surprins noaptea de un bivol rătăcit. În întuneric, masculul nu a văzut schimbarea bruscă a direcției. A fost lovit din lateral, aruncat câțiva metri, iar coaliția lui a fost nevoită să se retragă. Noaptea nu iartă pe nimeni. Datorită tehnologiei moderne, cercetătorii au surprins imagini incredibile. Leoaici ascunse complet în iarbă de doar 40 de centimetri. Masculii care urmăresc prada de la peste 200 de metri, hiene stând în cerc la marginea luminii lunii, animale care nu reacționează la prezența leilor până în ultima secundă. În aceste filmări, leul nu mai pare un rege vizibil impunător, pare o umbră inteligentă și mortală, care se mișcă fără zgomot. Noaptea are un efect interesant. Confruntările dintre coaliții se aprind adesea după apus, când patrulele lor se suprapun. Două grupuri de masculi pot fi la mai puțin de 100 de metri unul de altul, fără să se vadă. Doar răgetele le indică poziția. Iar dacă unul răspunde cu un răget puternic, celălalt trebuie să decidă, înaintare sau retragere. În Africa, noaptea nu este liniște, este decizie. Vine cea mai violentă parte a poveștii, luptele. În savană, fiecare metru pătrat înseamnă hrană, apă și urmași. Nimic nu se câștigă prin întâmplare, iar între lei, conflictele nu sunt ritualuri, sunt războaie. Aici, cine ezită pierde și cine pierde dispare. Leii și hienele sunt rivali direcți pentru aceleași resurse. De aceea, confruntările sunt inevitabile și adesea brutale. Există filmări autentice din Masai Mara în care un mascul solitar este înconjurat de aproape 20 de hiene. Atacuri scurte, mușcături rapide, hiene care trag de picioare, altele care încearcă să-l doboare. Masculul rezistă, dar nu pentru mult timp. Abia când un alt leu apare în fugă, totul se schimbă instant. În câteva secunde, hiene care dominau terenul devin pradă potențială. Aici se vede adevărul. Un leu solitar supraviețuiește greu, dar doi lei formează o forță imposibil de oprit. Bivolul african este considerat de biologi cel mai periculos erbivor al Africii și pe bună dreptate.
Există cazuri în care au ucis lei maturi chiar în mijlocul luptei. Cea mai intensă scenă reală filmată în Mala Mala arată un atac asupra unui bivol uriaș. Leoaicele sar pe el, îl tragă lateral, îl mușcă de bot, de urechi, de ceafă. Bivolul fuge cu 2 leoaice atârnând de el. Un mascul intră cu un sprint impresionant, lovește din lateral și îl doboară. Lupta durează aproape 10 minute. 10 minute de brutalitate pură, fără victorii garantate. Pentru leu, fiecare secundă lângă un bivol înseamnă risc real de moarte. Leopardul nu este un adversar pentru leu. Singura lui armă este copacul. Există o scenă celebră din Seventh Sense. Un leopard coboară pentru câteva secunde din copac, un leu apare brusc din iarbă și în 4 secunde totul se termină. Nu este luptă, este eliminare. Leopardul știe asta și de aceea fugile lui strategice sunt legendare. Ghepardul este cea mai rapidă felină de pe planetă, dar și cea mai vulnerabilă. Nu se luptă cu leu, fuge de leu și totuși interacțiunile lor sunt reale și dure. În Serengeti, o scenă documentată arată un ghepard care fânează. Leul simte mișcarea, apare în alergare și ia prada. Ghepardul renunță, nu poate face altceva. În alte cazuri, masculii de leu ucid puii de ghepard dacă îi găsesc singuri. Este crud, dar este real. Nu din ură, din instinct. Orice alt prădător înseamnă competiție pentru hrană. Acest lucru arată adevărul dur. Leul nu este doar cel mai puternic prădător, este și cel mai dominant. Confruntările care schimbă savana sunt între leu și leu. Aici este nivelul suprem al conflictului. Aici se decide cine rămâne rege și cine cade. Când două coaliții se întâlnesc, nu există reguli, nu există limite, doar forță, strategie și curaj. O confruntare celebră filmată în Mala Mala arată 3 masculi tineri care încearcă să pătrundă pe teritoriul unor lei mai bătrâni. Atacul începe noaptea, răgete scurte, praf, lovituri directe, alergări, retrageri, reveniri. Dimineața, un mascul tânăr este găsit rănit grav. Coaliția se retrage. Leii dominanți rămân pe teritoriu, dar sunt răniți. În savană, chiar și victoriile lasă cicatrici. De ce sunt luptele atât de importante? Pentru că ele decid cine are acces la femele, cine transmite genele mai departe, cine controlează zona de apă, cine are dreptul la pradă, cine rămâne în viață. Luptele nu sunt violență, sunt mecanismul prin care se menține ordinea savanei. O regulă finală valabilă pentru toți leii: oricât de puternic ar fi un leu, indiferent cât teritoriu controlează, indiferent câte lupte câștigă, există un moment în care totul începe să se clatine. Răgete necunoscute în depărtare, mișcări noi pe teritoriu, mirosuri străine pe potecile de patrulare. Acela este începutul sfârșitului. Pentru fiecare rege vine o zi în care altcineva îl provoacă. Iar atunci, natura arată un adevăr simplu: nimeni nu domnește pentru totdeauna. Puterea leului nu se vede doar în lupte. Cele mai mari schimbări din savană nu vin din colții lui, ci din prezența lui. Un leu nu are nevoie să atace pentru a influența. Simpla lui existență într-o zonă schimbă trasee, comportamente și chiar peisaj. Asta îl transformă în mod real într-un arhitect al ecosistemului. Prăzile nu pasc la întâmplare, leul decide mișcarea lor. Zebrele, gazelele, antilopele, gnu, toate își modifică traseele în funcție de răgetele leilor. Studiile efectuate în Serengeti au arătat clar:
Când leii rag într-o zonă, erbivorele se mută și consumă altă vegetație. Când leii dispar, turmele revin și curăță iarba până la rădăcină. Asta înseamnă că prezența leului protejează anumite zone de suprapășunat. Fără el, savana devine haotică. Când leul dispare, ecosistemul se rupe. Există un caz celebru în Botswana, o zonă vastă în care timp de câțiva ani leii au fost extrem de puțini. Rezultatul? Populația de antilope a explodat, vegetația a fost decimată, eroziunea solului a crescut vizibil. Alte prădătoare ca hienele s-au înmulțit peste limită, șacalii au început să vâneze pui de antilopă în cantități neobișnuite. Totul a devenit instabil. Când leii s-au întors, ordinea s-a restabilit în doar 2 sezoane. Aceasta este puterea unui prădător de vârf. Leul controlează spațiul psihologic al savanei. Prada nu răspunde doar la prezența fizică a leului, ci și la informațiile sonore. Răgetul lui este un instrument ecologic, ține la distanță rivalii, menține populațiile de erbivore în echilibru, păstrează turmele în mișcare, împiedică suprapopularea zonelor sensibile. Este documentată o secvență în Kenya în care zebrele schimbă complet direcția la un singur răget venit de la 2 km distanță. Nu l-au văzut, dar l-au auzit. Leul limitează alte prădătoare, hiena, leopardul, șacalul, ghepardul, toate își ajustează comportamentul în funcție de patrulele leilor. Leul îi forțează pe leopard să vâneze mai des în copaci noaptea, împinge hienele în zone unde hrana e mai densă, dar riscul e mai mare, reduce șansele de succes ale ghepardului, scade competiția pentru carcase, controlând accesul altor prădători. Acest efect de dominare ecologică este rar în lume. Tigrul nu îl are. Ursul nu îl are, lupul nu îl are, este unic pentru leu. Leul decide chiar și pe unde cresc copacii. Poate părea exagerat, dar este real. În unele zone din Africa de Est, cercetătorii au observat, când leii patrulează intens, turmele evită acele regiuni, iar copacii tineri au șansa să crească fără să fie consumați de erbivore. În zonele fără lei, toți puieții sunt mâncați înainte să ajungă la 1 metru înălțime. Cu alte cuvinte, leul influențează direct vegetația savanei. Fără el, peisajul se schimbă radical. Ordinea pe care o aduce nu este vizibilă, dar este esențială. Majoritatea oamenilor cred că leul doar vânează. În realitate, vânătoarea este cea mai mică parte a impactului său. Adevărata lui putere stă în controlul spațiului, controlul fricii, controlul mișcării prăzii, controlul celorlalți prădători, controlul vegetației indirect. Leul este un sistem de reglare, un mecanism natural care menține un echilibru pe care nicio altă specie nu îl poate susține. Tensiunea crește pentru că ordinea nu durează veșnic. În momentul în care un mascul îmbătrânește, puterea începe să-i scape printre degete. Teritoriile devin mai greu de patrulat, răgetele sunt diferite, rivalii simt asta, iar atunci inevitabil se apropie partea cea mai dureroasă din viața unui leu, momentul în care regele cade. Când privești un leu dominant, vezi putere, vezi siguranță, autoritate, control, dar în savană niciun rege nu domnește veșnic. Chiar și cei mai mari masculi, cei care au condus teritorii uriașe și au câștigat lupte legendare, ajung într-o zi la punctul în care forța începe să scadă și atunci începe adevărata dramă a vieții lor. Căderea unui leu nu începe cu o luptă, începe lent, aproape invizibil, pași mai grei, patrule mai scurte, răgete mai slabe, reacții întârziate, coama care începe să se subțieze. Rivalii aud diferența înainte să o vadă. În savană, un răget spune totul. Rivalii simt slăbiciunea înaintea tuturor. Când un mascul dominant slăbește, primii care observă nu sunt femeile, ci rivalii. În Maasai Mara, o coaliție tânără a urmărit un mascul bătrân timp de 3 nopți. Nu l-au atacat imediat, au așteptat, au observat, au studiat patrulele lui, știau că timpul lucrează pentru ei. Apoi, într-o dimineață, au atacat, l-au alungat de pe teritoriu, iar apoi au cucerit praidul. Este o regulă crudă, slăbiciunea nu trece niciodată neobservată.
Coaliția își poate abandona propriul lider. În natură nu există sentimentalism. Dacă un membru al coaliției devine prea slab, ceilalți nu îl pot proteja la nesfârșit. Caz celebru. Unul dintre masculii Majin Jilani, rănit grav la picior, a fost lăsat în urmă. Coaliția a continuat să patruleze fără el, nu din lipsă de loialitate, ci pentru că dacă s-ar fi întors după el, ar fi pierdut totul. Leii trăiesc într-o lume în care fiecare decizie poate însemna supraviețuire sau moarte. Cea mai dură poveste de cădere aparține uneia dintre cele mai faimoase coaliții din istorie, Mapogo. După ani de dominație, teritorii cucerite și lupte câștigate, a venit ziua în care rivalii lor, Majin Jilani, au atacat. Unul dintre masculii Mapogo, Makulu, îmbătrânise. Altul era rănit. Slăbiciunea lor se simțea în răget, în ritmul patrulei, în reacțiile lente. Majin Jilani au atacat în zori. Lupta a fost scurtă. Faimoșii Mapogo, odinioară invincibili, au fost în cele din urmă răpuși de o generație mai tânără și mai organizată. Când un leu îmbătrânește și este izgonit din teritoriu, începe cea mai grea etapă din viața lui, supraviețuirea ca solitar, fără femele, fără pui, fără coaliție, fără teritoriu, fără hrană garantată. Un mascul bătrân singur nu poate ucide prăzi mari, se hrănește cu ce găsește, uneori cu carcase vechi lăsate de alte prădătoare, evită hiene pentru că acum îl pot ucide, evită masculi tineri pentru că îl pot grăni grav. De multe ori, ultimul act din viața unui leu este confruntarea împotriva unui grup tânăr și puternic. Nu câștigă, dar își păstrează demnitatea. Nu fuge, luptă până la capăt. Asta spune totul despre ce înseamnă să fii leu. Moștenirea rămâne, regele nu. În savană, fiecare leu lasă în urmă urmași, teritorii modelate, bătălii purtate, povești și un impact real asupra ecosistemului. Chiar și după ce cade, efectul existenței lui se simte în turme, în migrații, în comportamentul altor prădători. Leul nu este rege pentru că domină mereu, este rege pentru că schimbă lumea în timpul în care domnește, iar atunci când cade, savana nu se oprește. Un alt răget va răsuna într-o dimineață, un alt mascul își va ridica privirea, un alt teritoriu va fi cucerit, un nou rege se va naște. Aceasta este adevărata lume a leului, o lume în care puterea nu este garantată, luptele sunt reale, iar domnia nu durează niciodată o viață. Fiecare răget are o poveste, fiecare victorie are un preț, iar fiecare rege cade pentru ca altul să se ridice. Dacă vrei să continuăm împreună această călătorie prin lumea animalelor, abonează-te la canal pentru că urmează povești și mai profunde, și mai puternice, și mai reale. Eu te salut și ne vedem la următorul clip.